Să filmăm mamaleacă, Bogdanel, iată, vezi? Ne filmăm pentru amintire, pentru arhivă personală, să arătăm lui bunica? Da? Ești acolo, dă salut. Hai, dă salut. Dă salut. Hai, dă salut. Dă salut lui bunica. Dă salut, bunica. Nu vrei să dai. Hai să întoarcem acolo. Ia uite, vezi cum filmăm, vezi? Așa, vezi? Te duci acolo, mama, să filmezi? Hai, du-te, du-te și îmi dă salut. Hai, du-te. Hai, du-te. Hai, du-te. Așa. Nu vrei, dar de ce? Dar ce s-a întâmplat? Hai, joacă-te, joacă-te. Joacă-te cu mașinile. Why does the Lamb of Mary so, Mary so, Mary so? Why does the Lamb of Mary so make eager children cry? Why Mary loves the Lamb, you know, the Lamb, you know, the Lamb, you know. Why Mary loves the Lamb, you know, the teacher did Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat?